Salut, eu sunt Rareș. Locuiesc la centrul social al parohiei Valea Plopului. Locul care pentru mulți copii înseamnă acasă. Este un sat binecuvântat de Dumnezeu, fiind unul dintre puținele unde, la tot pasul, întâlnești copii. Iar unde sunt copii, este și veselie. Salut! În urmă cu 4 ani am pierdut-o și pe mama. Și de atunci, eu și sora mea mai mică suntem în grija părintelui Nicolae Tănas. Oamenii de aici sunt super ok. De aceea Provita a prins rădăcini și a crescut miraculos de-a lungul timpului. Îmi place mult aici, pentru că locurile acestea sunt foarte frumoase. Mamă, ce frumos e pe aici! Deci biserica a căzut la cutremur. Am mulți prieteni din sat și îmi place că mă consideră de-al lor. La școală ni s-a cerut să facem o compunere mai amplă și eu am ales să scriu despre satul meu. Nu prea sunt priceput la așa ceva, dar fac echipă cu o colegă foarte silitoare. Rafaela! Rafaela! Salut! Hai, vino! Intră în colț. Eu mi-am ales partea mai ușoară și am scotocit puțin netul. Ai început să strângi informații? Știm că suntem azi? Păi, în 4 martie. Păi și? Și? Cu tremurul din 77, biserica de la Valea Plopului care s-a dărâmat atunci. Chiar am găsit ceva interesant. În anul 1947, în luna noiembrie, a fost înnosită și dată cultului. La cutremurul cel mare din 4 martie 1977 s-a dărâmat din temelii fără ca să mai poată fi refăcută. Eu am găsit și niște poze. Cutremurul a fost așa de puternic că nu a mai rămas nimic în picioare. Da, m-am dat și peste un film vechi din care putem afla mai multe. E o parohie frumoasă. N-a vrut nimeni să o ia, deși este mult lemn aici. Vezi? Așa era aici acum 25 de ani. Ai luat totul. Biserica nu exista. Uite pe părintele Tănase, ce tânăr era. A fost dat să cadă la cutremur înainte de venirea ta. Mi-a povestit bunica câte ceva. Am găsit ce se găsea pe atunci. Oameni, locuri. De altfel vizitasem cu 3-4 luni înainte. În afară de oameni am găsit și un loc unde fusese o biserică. O biserică de zid. Cu alte cuvinte, n-am găsit o biserică de zid, în schimb am găsit o biserică vie. Se potrivea cu cei 20 de ani ai mei. Momentul în care se termină o școală, fusesem și în armată, era plăcut să faci ceva, să începi. Și ăsta a fost locul unde am putut începe. Ai vrut să construiești lăcașul sfânt. Toate lucrurile erau potrivnice, dar nu te-ai lăsat. Și ai reușit. Am muncit. De când a venit aici, s-a străduit, a fost omul și împiedicat de anumit, ca să realizeze anumite lucruri. Însă noi am silit și am făcut biserica. Pe lună, noaptea, căram cu gălețile pe pitiși și să vede această biserică făcută de mâna credincioșilor. Mi s-a părut atât de interesantă istoria acestei biserici, încât ne-am hotărât imediat să povestim doar despre cum a fost reconstruită. Așa că am plecat să facem un pic de cercetare pe teren.
un film de acum 25 de ani. Regimul comunist nu dădea voie, dar totuși am lucrat noaptea și tot am ridicat biserica. Cu copii de la 7 ani. Tot, seara până sărat, noaptea, nu a fost frică de regim care... Da, a venit de multe ori primărie. Ce tânără era? Miliția. Eram 20 și ceva de ani. Dar voi știți că ultima cununie în această biserică, biserica veche a fost a mea. Eu am făcut nuntă pe 30 ianuarie și după aceea la 4 martie a fost cutremurul și s-a dărâmat biserica. Băi, dar voi știți cum s-a muncit aici la biserica asta? Că se muncea, mai ziua veneau copiii, tineretul, iar noaptea muncea bătrânii. Chiar munceau copiii? Munceau copiii, munci mai ușoare. Iar noaptea munceam noi, ăștia mai mari, mai bătrâni. Păi și în ce dată au început să ridice la ea? Nu mai știm, da. Părintele Tănase, când a venit Părintele Tănase la noi, Părintele Tănase a început și toate construcțiile care le vedeți în Valea Plopului și în Valea Screzi. Domnul Pui a lucrat mult aici. După ce termina orele la școală, uneori mai aducea unii din copii care venea și descărca cărămidă, dădea la mână. Materiale mai ușoare. Materiale mai ușoare, ce era pentru copii. Noaptea mai mult tineretul, oamenii mai în vârstă, mai bătrâni, fiindcă nu avea voie copiii. Nu avea voie, da. Nu avea copii. Copiii când se înserea plecau acasă. Sigur că nu era comod. Era complicat. Pentru asta a fost greu de găsit o asistență tehnică. Trebuie să studiem, să nu greșim nici la rezistență, nici la aspectul arhitectonic. Și nu ne-a fost frică. Aveam în spate niște oameni care doreau acest lucru. Eram câțiva. Era lume multă. Ieșea lumea prin rotație, ieșea toată lumea, tot satul a pus aici o cărămidă la temelie. Și chiar se lucra noaptea? Da, numai noaptea se lucra. Păi ziua nu ne lăsa. Ziua nu aveam voie. Nu aveam voie. Venea controle peste noi, de la primărie. Mai mult seara. Mai mult seara. Cum se lăsa seara? Și noaptea. Noaptea. Până despre ziua. Când ne lăsau oamenii și plecau la servici. Lucra noaptea de multe ori, îi prindea dimineața la muncă, trebuia să plece la serviciu, veneam cu mâncare, le aduceam și ei se îmbrăcau, se schimbau și plecau la autobuz. Au fost vremuri destul de grele. Uite, s-a terminat filmarea, noi ne ducem acasă, în pralele noastre. Este netul, prea slab. Da, s-a terminat. Mulțumim mult! La revedere! La revedere! Sănătate! Sănătate! Acum am început să înțeleg că așa cum părintele a reușit să ridice din temelii locașul Sfinților Arhangheli, într-o vreme în care comuniștii prigonau biserica, tot așa a făcut și Provita. Sprijinit și încurajat de credința și de bunătatea oamenilor de aici, după Revoluția din 89 a început să primească orfani, mame însărcinate și oameni sărmani. Parohia Valea Plopului este acum mai bogată cu 300 de suflete. Uite, Rare, cât vezi cu ochi. Aici a fost vatra satului vechi. Era foarte mare. Acum 300 de ani a fost distrus de invazie și doar câțiva au mai scăpat. După ce a trecut urgia, 9 familii s-au așezat colo mai sus în pădure pentru a fi mai feriți. Pe vremea aceea erau foarte mulți plopi pe acele dealuri și de aceea noul sat s-a numit Valea Plopului. Tot atunci și-au adus cu carele o bisericuță mică de lemn. La începutul veacului trecut au înălțat o bisericuță de zid, chiar acolo jos lângă cimitir, dar în 1930 o alunecare de teren a dărâmat-o definitiv. Imediat, părintele Avram a construit cu sătenii Biserica Sfinților Arhangheli. N-a apucat să o termine deoarece a suferit grave avarii la cutremurul din 1940. Abia în 1947 a fost sfințită și timp de 30 de ani plopenii s-au mândrit cu o biserică mare și frumoasă.
Când a venit Părintele Nicolae, aici nu era decât vechea bisericuță de lemn, pe care a trebuit să o repare, deoarece era așa de lăsată că se putea prăbuși oricând. Mamă, ce ușă mică! Știi de ce e mică? Pentru că înainte turcii intrau călare în biserică. Bate toaca pentru vecernie. Poate reușim să stăm de vorbă și cu părintele. Ia uite ce bine are. Asta nu o să cadă la niciun cutremur. Uite, am mai găsit niște poze. Dacă îmi luați seama la ce auzim în Sfânta Biserică, să stăm bine, să stăm cu frică, să luăm aminte. Acestea sunt și cuvintele Arhanghelului Mihail când au văzut cetele de îngeri căzând după Lucifer, luându-se după părerile lui, ca să fie, a vrut să fie mai ceva decât Dumnezeu. În mândria aceasta, atunci, el a oprit această cădere. Din 12 cete au rămas 9, 3 au căzut. Au oprit, au tras semnalul acesta de alarmă și au zis să stăm bine, să stăm cu frică, să luăm aminte. Unul e Dumnezeu. Așa și noi, să stăm bine, să stăm cu frică și să luăm aminte la faptul că avem un singur suflet de o valoare fără de preț. Sufletul nu se poate prețui. O să zicem, dar când a zis așa? Atunci când a zis ce va da omul în schimb pentru sufletul său? Sau ce va folosi omului dacă va câștiga lumea toată și își va pierde sufletul? Aici deducem valoarea sufletului nostru, valoarea unui singur suflet, dar atâtea suflete. Și atunci ne putem închipui noi de unde până unde această insistență a preoților pe de-o parte, dar a lui Dumnezeu prin preoți, a lui Dumnezeu prin cărți, insistența lui Dumnezeu prin tot ceea ce încearcă și reușește respectând libera noastră voire, această insistență de a fi cu Dumnezeu, de a fi lângă Dumnezeu și mergând până acolo, de a-L mânca pe Dumnezeu. Bine ai venit! Doamne ajută! Ce vedem noi aici este o istorie întreagă a unor copii care cândva, mai mici și mai mari decât tine, au construit biserica în care ne aflăm acum. Iată, această fetiță, la data aceea, era clasa a doua. Ce vedem noi aici este în timpul în care nu era voie să faci biserici. Și atunci a trebuit să apelăm la copii și la bătrâni. De ce? Pentru că ei, copiii, nu puteau fi arestați și nici bătrânii. Sau chiar dacă se întâmpla, nu prea aveau ce pierde bătrânii. Ce sunt frânghile astea? Astea nu sunt niște frânghii, seamănă, sunt niște fitile de lampă care se vindeau la metru. Și atunci unul dintre ele avea 10 metri și legam, cum se vede aici, 2 și ridicam stâlpul de fier beton cu copiii. Și ele sunt lungi așa pentru ca să nu fie pericolul ca stâlpul de 12 metri să cadă peste copii. Copiii erau până în școală, pentru că dacă erau la școală, atunci ei puteau fi controlați. Aici, pe mai departe, se vede cum sunt ancorați toți acești stâlpi în crengătura aceasta de frânghii, cum ai zis tu, care de fapt sunt aceste fitile rezistente. Și aici se vede cum bătrâne puteau să ridice găleți cu mortar, nu? Asta e o frânghie cu scripene. Pe mai departe, aici sunt fete mai mari, de la clasele 5-8, cu care am fost
la colinde, mergeam cu colinde. Să mergi cu colindul, era interzis să mergi într-un mod organizat cu colindul. Când lucram, eram silit să nu mai am reverendă, să am salopetă, pentru că ne murdăream. Nu era ca acum cu betoniera să faci. Toate se făceau la lopată. Aici sunt eu în biserica de lemn. A început să fie băgată în seamă în momentul în care n-am să mai avut unde să facem slujbă, cu tremurul din 77. Eu eram atunci în 79, după 2 ani am venit eu, de 21 de ani. Deci acum 40 de ani. Aici avem ridicarea betonului, vedeți, la mână, nu cu furtunul, cu elefantul, cum se numește asta, săptămâna, și aceleași scene în care vedem cum asta este partea altarului care s-a zidit. Așa că istoria este multă, bogată și foarte bine că mă întrebați, ca să duceți și voi mai departe această istorie a construcției unei biserici numai noaptea. Vremurile acelea sunt vremuri foarte greu de înțeles astăzi, dar ele totuși au fost vremuri și nu e imposibil de priceput și suntem datori să dăm mai departe ceea ce noi am primit, dar și ceea ce noi am lucrat și ne-am dat interes. Ai înțeles? Da. Am înțeles, domnule. Deci tot ce ți-am arătat rămân ca să-ți folosească la lucrarea ta. Acum să mergem să vedem biserica și pe din afară, că și acolo este istorie. Cu siguranță că efortul uriaș al acestor săteni a fost sprijinit de Dumnezeu și Valea Plopului se află și ea sub puternica ocrotire a Sfinților Arhangheli. Să rămână, doamna Georgeta. Bine ai venit! Mi-a dat părintele dumneavoastră niște case de pe până când se construia biserica. Așa? Nu sunteți dumneavoastră aici? Ba da, uite și părintele Tănase aici și aici chiar eu eram la 15 ani cu lopata. A zis părintele aseară că mergeați cu colindul, deși nu era voie. Da, noi făceam multe lucruri care nu era voie, că altfel nu mai avansam cu nimic dacă făceam numai ce ne era voie. Ne aduna, plecam dimineața, uneori n-aveam autobuz și am mers de la Cizlău până la Buzău pe jos. Părintele, bineînțeles că a spus că facem o biserică și că dacă putem să fim ajutați de mănăstire, și fiecare, când auzea de biserică, ne dădea bani mai mulți decât cât meritam la colind. Veneam cu banii și puneam acolo la construcția bisericii. De ce lucrați bătrânele ziua? Păi lucram bătrânele ziua pentru că oamenilor le era frică să vină din cauza amenințărilor cu amenzi, cu serviciile pierdute. De multe ori și copiii nu mai veneau, că îi scoteau în față la careu, că au venit la biserică. Dar ei erau curajoși și tot mai veneau pe furiș, așa. Daniela, vino să te arăt ceva! Aici aveai 6 ani. Cam și acum ai cât? Acum am 48. Eram cu colindul aici, uite. Acum, uite, cine e aici? Cornel. Lilica. Lilica, da? Și asta e a lui Mitruș. Cristina, Mirela, Georgeta. Dar mai țin minte când am mers prin pădure la Crasna și cântam cu părintele printre brăduții, că aveam o poză cu brăduții. Da. Tu erai, dădeai tonul. Eu aveam clasă. Da, aveai așa multă râvnă. Erai și la lucrări tu, uite. Da. Uite și aici. Aici era la o slujbă. La o slujbă, da, înăuntru, în aer liber. În aer liber, dar abia făcuse puține riduri, dacă biserica era neîncăpătoare. Care trăiește acum? Care sta lângă Aurel, dar e casa goală. Nu, mă. Zic cum o cheamă, nu e, mă, cum să fie. Ța Paulina. Da, Paulina, da. Da.
Nu vezi că e bătrână aici? Asta știi cine Tantea e? Aurica lui Tanti Sita, mama. Asta e? Și asta? Tanti Sita lui Nenea. Da, ele erau nelipsite la biserică. Dar uite ce de copii, mai mulți copii erau. Uite, tu puneai bolobocul. Eu măsuram. Ce mă bolobocul în mână? Iată. Dar cine este înaltul? Părintele, mă. Părintele? Uite, nu vezi de la piele și oțel. Da, e acolo părintele. Da, aici e numai copii aici. Aici e care plecăm cu Colindu. La Crasna. Cred că e Mirela. Al lui Dan Popescu. Al lui Mitel, da. Așa. Eu? Nu mai dau seama care. O mai fi fost și din alte. Aici părintele în biserica veche. Parcă sunt eu. Pusese, vezi icoanele, cum le pusese el. Încăpeau câțiva oameni. Uite, aici e doamna preoteasă. Parcă. Nu e Mihaela lui Părintele Cătănescu? Nu e doamna preoteasă. E la slujbă aici. Vezi că e și de la slujbă și doamna preoteasă. Dar aici lumea nu prea. Trebuie să vedem pe maică ta. Nu-ți mai aduce aminte? Nu mai mi-aduc. Cred că eram un pic mai mare ca ea. De tantea Tenuța, mă. Da. Mama aia ta. Daniela, cumnata ta? Da. Nea Gheorghiță, da. Și Nea Ion Rusu. Au tantea Aurica. Da. Și eu știu la înțepoa? Adică avem bătrânii satului. Asta după slujbă. Da. Toți stâlpii ăștia de aici, știți că îi ridica cu băieții. Da. Ridica sforile și unul după ăla, și eu mă uitam din grădină și mă minunam aici. La noi se vedea cum lucra acolo. De Daniel, aici este tanti Valerica. Da. Ce tânără e, ha? Da. Da. Mai e cu 40 la. Da. Tanti Mănica, Nicoleta, mică. Da, aici a fost una dintre slujbele care s-a făcut în aer liber vara, că era cald în biserica mică, nu aveam loc, ne sufocam. Și improvizat, părintele punea acolo, făcea un altar improvizat, duceam toate și nu era ușor să te trambalezi la fiecare slujbă cu cele trebuincioase la liturghie. Dar cred că asta ne apropia mai mult de părinte, de biserică. V-a marcat în vreun fel activitatea care ați făcut-o la biserică? Foarte mult, pentru că noi am crescut lângă părintele. Când ne anunța clopotul, nu pentru liturghie, începea să sune clopotul pentru ca să mergem la lucru. Asta era metoda. Iar într-o noapte de anul nou, părintele a tras clopotul de bucurie anului nou. Și am mers cu un tânăr student, era mai mărișoară, să tragem clopotul cu părintele și în mijlocul satului au venit niște oameni importanți și ne-au întrebat de ce tragem clopotul. A luat foc ceva sau ce? Părintele zice, ne pare rău, dar clopotul nu este numai pentru foc, nu e pentru morți, clopotul are rolul de a anunța și bucuria în sat, și tristețea, și pericolul, și orice. Atunci ne criticau, dar astăzi mă bucur că și-au dat seama de realitate și foarte multe lucruri a schimbat părintele prin răbdarea, prin perseverența dânsului. Poate alții s-ar fi dat bătut la atâtea impedimente câte a întâlnit. Foarte important ca să rămână acolo pe poziție lângă oamenii sărmani și satul ăsta a fost cu oameni sărmani, puțini, fără mari venituri, dar din puținul ăla ia ca s-a făcut o biserică, bineînțeles că au mai ajutat și alții din afara satului, pe unde părintele a mai mers și a mai cerut ajutorul. Eram prin tren cu părintele și scotea o carte de vizită, acolo spunea, facem o biserică, veniți pe la noi. Și oamenii veneau de curiozitate, aduceau și un bănuț, aduceau și un dar. Și un lucru minunat a fost când l-am născut pe părintele Gabriel. Am venit la părintele Tănase și i-am spus, părinte, am pus numele pruncului Gabriel pentru că am fost legată de parohia, de biserica de aici. Și
măcar atâta să las în urma mea un copil care să poarte numele Sfinților Arhanghel Mihail și Gavril. Nu m-am gândit vreodată că va ajunge preot el în parohia Sfinții Arhanghel Mihail și Gavril. Da. Așa Dumnezeu le așează. Noi nu visăm vreodată de bine, de minunat. Sfinții Arhanghel ne-au călăuzit pe parcursul vieții. Pentru că chiar spunea Părintele că dăruind primești. Chiar spunea la o predică, o mamă dacă nu alăptează, să nu seacă. Dacă dintr-o fântână nu scoți apă tot timpul, izvorul ei pierde din putere și se va usca. Însă, dacă este folosită zi de zi, ea dăruiește în continuu. Și așa apa se împrospătează, fiind din ce în ce mai bun. Așa și cu noi, oamenii. Dacă vom dărui din bunătatea noastră, Hristos va da înzecit mai mult. Căci El a zis, cel ce rămâne într mine și eu în el, acela aduce roadă multă. Căci fără mine nu puteți face nimic. Bunicii și părinții noștri au avut credință, râvnă și curaj sfânt și au refăcut această frumoasă biserică. Le mulțumim și le spunem că ne simțim binecuvântați, deoarece trăim în Valea Plopului. Satul aflat sub aripile Arhanghelului. Bravo, felicitări! A fost foarte frumos, vă felicit pe amândoi!